Educația preșcolară reprezintă una dintre cele mai bune investiții pe care le poate face țara, arată studii internaționale ale ONU. Romania has made a lot of progress in the past decade in early education. The participation of children aged 4 to 6 in preschools has increased to reach 86%. În țările din întreaga lume, comunitatea de afaceri a început să înțeleagă importanța educației timpurii pentru cetățenii unui stat competitiv. Și treptat și la noi începe să se întâmple acest lucru. Educația timpurie este cea care trasează traiectoria viitoare a unei societăți. România ar trebui să crească investiția în educație timpurie, mai ales în cazul copiilor vulnerabili proveniți din comunități sărace, din familie de etnie romă și din mediul rural, consideră experții UNICEF. Ministrul Educației, Adrian Curaj, speră ca în curând ultimul an de grădiniță să devină obligatoriu. Oficialul consideră că educația timpurie încorporează ideea că vârstele mici constituie baza personalității, iar pentru reușita educațională a copilului e necesar să fie antrenați toți agenții cu influență asupra lui, de la familie până la școală și comunitate. Să investim coerent în consilierea psihologică și, cu ghilimele, vocațională, aș spune aici, dar psihologică. Pentru că avem nevoie de această consiliere tocmai pentru a avea întreg ansamblul școală, părinte, copil și de foarte multe ori și jocul comunității aici. Evident, dumneavoastră din business faceți o treabă excelentă. Specialiștii prezenți la conferința organizată de UNICEF sunt de părere că dezvoltarea serviciilor de educație timpurie de calitate trebuie realizată în parteneriat cu comunitatea de afaceri românească, tocmai pentru a susține această investiție atât de necesară viitorului societății.